Salut! Sunt la Centrul de Design Dacia din București, acolo unde astăzi este prezent conceptul Dacia Bigster și o să profit de ocazie ca să facem un scurt walk around. Înainte de clip, trebuie să reamintim Car Vertical. Car Vertical este o platformă de verificare a seriilor de șasiu pentru mașinile second hand. Dar există cazuri în care Car Vertical îți dau toate informațiile cu privire la o mașină și există cazuri în care Car Vertical nu au chiar toate informațiile despre mașină. Dar trebuie să recunosc că este un instrument care este destul de bun, dar pe lângă acest instrument mai există și alte. Verificarea mașinii de către tine, verificarea mașinii de către un mecanic, de către un expert sau de către mine dacă vrei să îți verific o mașină și să-ți o și filmezi. Dar nu uita, Car Vertical mă ajută pe mine, aveți referral code în descriere și în primul comentariu. Aveți 10% reducere dacă folosiți referral code-ul meu și cu fiecare raport Car Vertical cumpărat prin referral code-ul meu, o parte din bani se vor duce către mâncare pentru animalele din adăposturile de animale. Acesta este unul din motivele pentru care am ales să colaborez cu Car Vertical și voi filma atunci când voi cumpăra mâncarea pentru animăluțe. Și acum, hai să revenim la clipul nostru. Voi știți cu toții mașina pentru că a fost prezentată deja de câteva luni bune. Acum însă am avut șansa să o văd și pe viu. Pe viu, reacția este că nu este atât de mare pe cât îmi imaginam. Este totuși un model de dimensiuni mari de 4,54 m care reușește totuși să fie rezonabil de compact. Adică nu vă imaginați un SUV de clasă mare de genul lui Pathfinder, spre exemplu. În rest, la nivel de detalii, cei de la Dacia promit că mașina este în proporție de 90% cu, sau mă rog, acest concept este în proporție de 90% modelul de serie. Adică liniile principale ale acestui exemplar se vor regăsi și în producția de serie. Evident că trebuie să luăm anumite detalii cu multă apă. Spre exemplu, avem aici grila frontală. Dacă tot ce ține de partea de elemente stilistice ne putem aștepta să le vedem în serie, nu înseamnă și că grila va fi luminată sau sigla va fi luminată. Dar cel mai probabil această temă cu zale care încadrează, sau mă rog, unesc farurile cu sigla, o vom regăsi. Însă cel mai probabil va fi vorba de niște elemente cromate și nu luminate. Tot o temă similară a zalelor găsim și în zona inferioară a spoilerului. Aici există embosat și noua siglă Dacia, la fel. Aici se va găsi numărul de matriculare. Probabil că nu o să mai vedem scris Dacia în modelul de serie. Capota, după cum vedeți, este foarte profilată. La fel, nu știu dacă această formă complicată se va mai regăsi în serie, dar ce vedem aici arată excelent. Ornamentele de la baza caroseriei sunt dintr-un plastic reciclat. Este un element foarte inedit, nu doar pentru Dacia, ci și pentru practic toată industria auto. Sunt șanse să le vedem în serie, însă n-am reușit să smulgem o informație mai sigură de la oficial astăzi. Avem niște roți mari, practic sunt pneuri de 255 R19. Sincer, jante de 19 s-ar putea să vedem pe versiunile superioare de echipare. Însă dacă pneurile vor păstra lățimea de 255, rămâne de văzut. Cert este că aceste roți mari sincer fac ca mașina să arate foarte, foarte bine. Adică sunt foarte curios cum o să arate cu niște jante de 17, de exemplu, și niște pneuri ceva mai subțiri, dar cu siguranță probabil că nu va mai fi la fel de zveltă. Hai să mai vedem și alte detalii. Iar un element definitoriu pentru acest model este această siglă în relief de la baza ușii din spate, cumva în zona pragului. Va fi sau nu va fi, puteți să pariați. Oricum vom afla toate aceste lucruri undeva la orizontul anului 2025. Oglinda
E modernă, dar nimic deosebit. Aici probabil că va exista semnalizatorul. Clanțele, în schimb, sunt integrate în ușă. Acum, nu știu dacă ele vor ieși în mod electric sau pur și simplu, mă rog, momentan eu n-am suficient loc să le trag. Aceasta este o machetă, nu este un vehicul funcțional, așa încât dacă trag mai tare s-ar putea să rămân cu ea în mână. Dar înțelegeți vă, ideea este posibil, dacă această formă se va păstra, probabil că vom avea o clanță care va ieși electric. În spate, soluția de la Clio, Zoe, nouă Megane Tech, dar pe care cred că pe vremuri o găseam la Nissan Terrano 2, nu? Parcă. De altfel, cumva sunt niște mici reminiscențe ale acelui model, cu siguranță involuntare, nu cred că cineva s-a inspirat cu adevărat de acolo, dar dacă vă uitați din anumite unghiuri, s-ar putea să regăsiți câteva elemente stilistice. Îmi plac acești umeri. Modelul nu arată în niciun caz drăguț. Este foarte brutal în design. Sunt multe linii de forță. Arată foarte încordat. Este un model care va avea cu siguranță multe talente în off-road, așa cum ne așteptam de la Dacia în urma experienței cu Duster. După cum vedeți, consola față este foarte scurtă și asta înseamnă și, ia să dăm noi un zoom, și un unghi de atac foarte bun. De altfel, vedeți că spoilerul este ușor teșit, tocmai pentru a mări acest unghi de atac. Garda la sol e mare în cazul acestei machete, probabil nu va fi așa de mare în serie. Aici, sincer, estimez undeva la 30 de centimetri. Greu de crezut că vom avea ceva similar în serie. Mașina va avea versiuni cu 4x4. Consola spate este ceva mai lungă, dar tot unghiul de degajare pare foarte bun. Mașina e posibil să aibă versiune cu 7 locuri. Sigur că sunt tot felul de speculații, pentru că Dacia nu vrea să comunice, sau mă rog, nu a ales să nu comunice încă și probabil nici nu a definitivat încă fișa tehnică a acestui model. După cum v-am mai spus, aici este vorba de o machetă. Acest haion nu se deschide. Sigla luminată e interesantă, atrage atenția asupra designului, da, iar nu o vom găsi în serie. Aici un eleron, probabil așa îl vom vedea și în versiunea de serie. Niște traverse, posibil să vedem, sau sper să vedem soluția care există în acest moment pe Sandero Stepway și pe Jogger, cu posibilitatea de a muta poziția traverselor de a muta traversele de fapt din această poziție transversală longitudinală într-o poziție transversală, scuze. Nu avem un interior, salut. După cum vedeți, se poate estima un spațiu măricel, dar interiorul nu este definitivat în acest moment. O să merg și în față. Tot ce am putut să observ la interior este că tabloul de bord sugerează că este un ecran LED complet. Și în rest, cam atât. Niciun alt indiciu. Am mai putea spune că este un design destul de minimalist. Sincer, ce mai văd eu acolo, de fapt, mint? Nu, mai văd ceva acolo. Mai văd o streașină cumva profilată, în așa fel încât s-ar putea să avem un head-up display. Mă rog, cel puțin planșa de bord pare în așa fel decupată încât să permită prezența unui head-up display. Dar e doar speculație. În rest, hai să mai facem o tură așa în jurul mașinii. Sunt sigur că mi-au scăpat niște lucruri, dar înțelegeți voi. De fapt, puteți chiar să spuneți în comentarii dacă există informații pe care le știți și despre care n-am amintit. Din punct de vedere tehnic, apropo de asta, v-am zis, o să avem 4x4. Sunt niște, nu mai știu, o publicație italiană care a avansat niște zvonuri cum că ar urma să fie disponibile motorizări de 200, ba chiar de 300 de cai putere. Sincer, mă îndoiesc că o să vedem 300 de cai putere pe Bigster. Cel mai probabil vom vedea
hibridul de 140 de cai putere pe care o să-l preia de anul viitor și Jogger. Și în rest, sunt curios dacă o să mai fie vreun diesel. Cam asta a fost. Să ne vedem cu bine în 2025 și să vedem cum o să arate și să o conducem. Pa, pa!